După ce am pus furtunurile de la radiatorul de apă, am pus și furtunurile de la radiatorul de ulei. Unul este pe partea aceasta a motorului, pornește din zona aceasta de la radiatorul de ulei și merge aici, în zona aceasta a motorului, iar cel de-al doilea furtun se află pe partea opusă, pe partea dreaptă a motorului, pornește din zona de aici, acesta, și vine în zona aceasta a motorului. Am omis să filmez și etapa aceasta pentru că era întuneric și nu aveam cum să așez camera în așa fel încât să se vadă ceea ce lucrez.
Am montat și actuatorul de 4x4 sau motorașul de 4x4, se montează în zona aceasta pe diferențial, se prinde în 3 șuruburi. Scopul său este să cupleze de pe tracțiunea 2x4 pe 4x4 și să cupleze la nevoie electromecanic diferențialul blocabil de pe față. Totul se controlează de pe partea aceasta ghidonului, de pe butonul acesta, 2x4, 4x4 și blocarea diferențialului față. Deci acum, când măsor nivelul uleiului, cel mai probabil va fi puțin peste limită. Dar asta pentru că motorul a fost golit complet de uleiul anterior. Limita este un pic peste limită. Deci, uleiul va trebui să circule puțin prin sistem, prin radiator, prin filtru de ulei. După ce pornesc motorul, o să verific din nou care este nivelul și voi completa dacă va fi nevoie. Același lucru este valabil și pentru lichidul din radiator. Va trebui să pornesc motorul, să circule tot lichidul din interior și apoi să verific din nou nivelul. Ok, deci am pus bornele la baterie și dacă n-a luat foc până acum, eu consider că e un semn bun. Ok, încă un semn bun. Nu am absolut nicio eroare pe bord. Dar stați așa, că era să uit ce era mai important. Deci, nu pot să-l pornesc dacă nu are benzină. Și doar pentru siguranță am luat și un extintor. În caz că am făcut vreo prostie cumva. Ce m-a speriat că o să ridic capacul. Sper să nu cadă bateria de aici.
puțină benzină. Din nou, nu are benzină. În sfârșit, după aproape un an de zile, motorul desfăcut, am dat toate piesele jos de pe el, în sfârșit îl aud cum funcționează. După sunet, funcționează foarte bine, nu care nu bate, nu s-au nimic neobișnuit. Și cel mai important, n-am avut nevoie de extintor. În sfârșit, a reușit să-l asamblez, să-l fac funcțional, merge foarte bine până în momentul de față. Mai am o grămadă de lucru la el, mai am o grămadă de chestii de asamblat, de pus, de curățat, dar un pas foarte important am atins astăzi. Am reușit să-l pornesc după ce a fost asamblat, a fost complet desfăcut. Senzația pe care am acum e incredibil de faină. Ce bine se aude! Cum ați văzut, astăzi am depășit o etapă destul de importantă. Motorul funcționează, totul este în regulă, încă mai am destul de multe lucruri de făcut, dar vă mulțumesc că m-ați urmărit, nu uitați să vă abonați și ne vedem data viitoare. Și încă un lucru. Astăzi este de fapt vineri 13, 2019. Să mai spune careva că vineri 13 zi cu ghinion.